Bună ziua și bine v-am regăsit! Pregătiți-vă! Începe exclusiv în Hunedoara! Astăzi vom afla mai multe despre o campanie care se întâmplă exclusiv la Deva. Haideți să vedem despre ce este vorba. Cu aproximativ un an și jumătate, comunitatea din Deva a devenit părtașa unui eveniment de excepție, o campanie menită să scoată oamenii în stradă, nu pentru a protesta, ci pentru a răsplăti oameni de valoare. Ideea îi aparține unui fost jurnalist actualmente angajat la stat, director al Cancelariei Prefectului de Hunedoara. El este Dan Terteci, un om cu suflet mare. Ideea s-a născut, nu aș putea să spun exact cum, s-a născut pur și simplu. Eram în birou, discutam cu Marius Bota, era în vizită la mine la birou, era și colega mea, eram într-o pauză așa la o cafea și discutam despre câți oameni trec pe stradă, oameni valoroși, oameni cu care ne întâlnim și în fața cărora ar merita să ne scoatem pălăriile, să spunem mulțumesc pentru ceea ce ei au oferit societății. Mi-am adus aminte de perioada când lucram în presă, m-am lucrat puțin în presă și au fost și momente când trebuia să prezentăm oamenii care credeam mai puțin. Eu, jurnalistul, credeam foarte puțin în oamenii pe care îi propuneam publicului ca fiind un produs vandabil. A mai fost un lucru. De fiecare dată când ajunge cât un ziarist pe la vreo instituție din asta publică, îl criticam și spuneam așa că a ajuns un consopist, un tocător de bani publici și nu întoarce nimic util societății, se mulțumește să se îndestuleze el, familia lui. Nu vreau să acuz pe nimeni, dar n-aș avea vreun nume acum, dar cunoaștem cu toții că există astfel de situații. Și am fost pus în fața unei întrebări fundamentale în ceea ce mă privește pe mine. Bun, sunt aici, ce fac? Dacă nu fac nimic, sunt în contradicție cu cel care eram până să ajung într-o instituție publică. Și am zis, dacă tot am posibilitatea, hai să încercăm să facem un lucru. Hai să vedem dacă societatea dorește să o construcție sănătoasă, sinceră. M-am gândit și mi se pare că din presă vremii, în octombrie 2013, chiar în septembrie 2013, era un material despre premianți. Și am apreciat eu pe acești oameni ca fiind niște premianți fără premii. Acei oameni care nu se văd, acei oameni care duc România mai departe, tăcuți uneori, prea puțin cunoscuți. Îi compara cineva cu Seva într-un copac, în sensul că nu sunt nici miezul, trunchiul, esența copacului, nici scoarța și a scăldat în lumină de soare, de reflectoare, în centrul atenției, în obiectivele camerelor de filmat, de fotografiat.
M-am întâlnit cu prietenii mei și am spus, mă, ce-ar fi să ieșim în stradă? Am exersat în ultimii 25 de ani ieșit în stradă ca formă de protest, de a trage atenția asupra deciziilor care ne mulțumeau, decizii venite din partea administrației, politicului. Dar am ieșit aproape puțin spre deloc în stradă să ne unim în jurul valorilor, să arătăm lumii că nu suntem un popor de hoți, nu suntem un popor de mincinoși, nu suntem un popor de corupți, de prostituate, de pedofili și de proxeneți. Suntem poporul care a oferit lumii pe Mihai Eminescu, pe Sadoveanu, pe Coșbuc, pe Traian Vuia, pe Henri Coandă. Suntem oameni care merită să fie respectați. Am zis să ieșim în stradă să descoperim spațiul public caliant în jurul valorilor românești, să ne strângem acolo, să ne privim în ochi un om care muncește pentru noi, noi fiind beneficiarii muncii lui, și să-i spunem mulțumesc, să-i spunem că nu putem să-l ajutăm mai mult, dar că sufletele noastre reprezintă premiul pentru efortul lui, pentru modul în care servește România. Așa a prins viață campania Premianții fără premii. Știi, ne gândeam mereu și mereu povesteam că nu te întreba ce faci tu pentru țară, ce-ți dă țara ție, oferă-i tu țării, societății, iată că sunt oameni care au oferit. Încercăm să închidem și acest cerc. Societatea se întoarce către oamenii care i-au oferit utilitate. Societatea se întoarce către oamenii care i-au oferit sufletele lor, i-au oferit competențele lor. Și așa am ajuns să propunem această campanie Premianții fără premii. Premianții fără premii care, în esență, propune redescoperirea valorilor românești fără acordarea unor premii materiale. De asta Premianții fără premii. Da, de aici, sau și de aici, pentru că este un aspect așa dihotomic cu două sensuri. Fie că aducem oameni care nu au fost cunoscuți sau foarte puțin cunoscuți, dar mai ales pentru faptul că acolo omul care vine să primească prețuirea publică primește atât. Un mulțumesc sincer, pentru că oamenii care vin în piață nu sunt aduși cu partidul, nu sunt aduși cu sindicatul, nu sunt aduși cu școala, cu scara de bloc, cu organizație municipală sau de cartier. Cum foarte bine știi, noi transmitem un comunicat de presă care este preluat de cine dorește, facem un eveniment pe Facebook și așteptăm sâmbăta să ne întâlnim cu premiantul respectiv. Cum au reacționat oamenii la societatea, la această activitate, manifestare? Interesant, aș putea spune. Principal pozitiv. Și a fost o dovadă a faptului că în societatea modernă oamenii sunt însetați de bine. Sunt încrâncenați să descopere lucruri bune și frumoase. Pentru că altfel nu pot să-mi explic cum un proiect de genul ăsta, fără niciun buget de publicitate, fără niciun buget alocat, fără niciun leu din bani publici, a reușit să penetreze, să găsească parteneri în media locale, să găsească parteneri în oameni de afaceri care pur și simplu ne-a dat un rol, ne oferă un buchet de flori săptămânal. Ba, au fost agenți economici care au spus, faceți-ne cât un banner să-l afișăm că susținem această campanie, să fie cât mai vizibilă. Companii de publicitate care au spus, domnule, zice, este inedit ce se întâmplă la Deva, haideți să vă difuzăm spoturile de anunțare a acestor evenimente, posturi de radio, Radio 21, Big FM-ul, Radio Zoo, s-au manifestat în sensul de a susține această campanie a hunedorenilor și, până la urmă, de fapt, a românilor, că până la urmă despre asta este vorba. Nu știu dacă frizez infatuarea, dar pot să spun că Deva a devenit sau se apropie de statutul de capitală a valorilor românești premiate în zona civică. S-a auzit de campanie în toată țara. S-a auzit de campanie chiar și peste hotare.
Ba mai mult decât atât, au venit oameni din alte colțuri ale țării pentru a fi primiți de către oamenii de aici, de către români. Am avut pe Vlad Ciotescu, pianistul de numai 14 ani, cu deficiențe de vedere, care a venit și ne-a încântat, ne-a arătat cât de frumoasă este viața văzută prin intermediul muzicii, frumusețe pe care noi uneori uităm să o vedem, să o privim. Avem tot ce ne trebuie. Avem vedere, avem auz, avem suflet, avem o inimă care bate în noi și uneori ne îndepărtăm de frumos. Ne îndepărtăm de frumos în mod inexplicabil. Mai mult decât atât, atacăm uneori. Societatea mai reacționa și într-un alt mod. Ce interese avem? Pregătim vreo candidatură? Învârtim, cheltuim bani publici? Învârtim fonduri care să ne aducă oareși profit? Sigur că există un interes. Pentru că o acțiune desfășurată fără un mobil frizează patologicul. Nu pot să mă scol dimineața să plec de acasă fără să am un scop. Da. Este foarte greu de descris, dar sunt convins că telespectatorii dumneavoastră vor înțelege mult mai bine decât aș putea eu să explic acest scop. Spunea Cioran la un moment dat că idealul lui de fericire este să trăiască printre oameni care judecă perfect. Plecând de aici, îmi doresc ca atunci când nu o să mai fiu copiii mei să poată să aibă șansa să călătorească către cimitir cu lumânarea în mână printre oameni care judecă aproape corect. Hunedoreni din toate părțile județului se adună în fiecare săptămână în centrul Devei ca să premieze un om valoros. Iar unul dintre oamenii care a venit sâmbătă de sâmbătă la eveniment și care este alături de Dan Terteci încă de la început în această campanie este nimeni altul decât Zoard Bocaniciu. Cum ai reacționat când ai auzit prima dată despre campania asta, despre ideea campaniei? A fost destul de șocant, pentru că m-a sunat Dan, am stabilit o întâlnire și primul lucru care mi l-a spus a fost hai să facem ceva să scoatem oamenii în stradă. Știindu-mă că de regulă sunt un pic reticent față de manifestările pe care le observăm în stradă, acelea de a striga jos, a protesta față de ceva, m-am uitat la el cu ochii mari așa și am zis, băi, tu glumești sau... Și zis, nu, hai să scoatem oamenii în stradă. Și mi-a expus ideea. În momentul în care mi-a expus ideea, am zis, gata, sunt pentru. Hai să facem. Și cum a fost prima ediție? Că ești de la început. Cu multe emoții, pentru că am stat și ne-am tot gândit. Oare ar prinde ideea? Noi lansăm invitația. Vom avea pe cineva care să vină, care să se realizeze idei noastre, care să ne împărtășească ideea. A fost destul de stresant în momentul în care am ajuns și ne-am aranjat decorul pentru festivitate. Ne uitam la ceas. Parcă trecea timpul și nu mai apărea nimeni. Am avut un pic de emoții din punctul ăsta de vedere, dar a fost bine. Într-un an și jumătate, 57 de oameni valoroși au primit diploma de premiant. Cum au evoluat lucrurile în timp de un an și jumătate, ceva de genul? Păi avem, da, un an și aproape jumătate. Am început în octombrie 2013 și lucrurile au evoluat din bine în mai bine. Am avut persoane care au venit la o ediție și i-am revăzut la următoarele ediții, au devenit obișnuiți ai evenimentului. Am legat prietenii cu persoane pe care nu le cunoșteam înainte. Suntem cumva ca într-o manifestare de familie, dacă pot să-i spun așa. Ne cunoaștem, stăm, povestim, ne salutăm, ne mai întrebăm ce mai facem și suntem acolo pentru un scop comun, acela de a
da o mulțumire valorii. Care e sentimentul pe care îl ai atunci când participi la o astfel de acțiune? E o bucurie. E o bucurie pentru că pe lângă ceea ce vedem la televizor, pe lângă ceea ce vedem reflectat în presă, scandaluri, bârfe, lucruri negative, avem oameni frumoși. Avem oameni frumoși pe care ar trebui să-i prețuim și să-i prețuim mai mult decât o facem. Și poate ceea ce facem noi este o mică părticică în construirea respectului față de valoare. După ce criterii alegi oamenii care vin aici? Criteriile sunt multiple, începând de la performanțele pe care le-au înregistrat în domeniul profesional, plecând de la potențialul moral pe care îl reprezintă un om, plecând de la modul în care a reprezentat România peste hotare, arătând, fiind ambasadori ai României, ai românismului, așa cum spuneam mai devreme, arătând că avem valori și că merităm să fim respectați. Îi mai alegem în funcție de potențialul pe care îl au în atingerea unor performanțe, spunem noi. Sunt multiple criteriile. Îi alegem în funcție de ceea ce dorim să transmitem, să arătăm de la omul respectiv. Sigur, au fost cazuri în care am fost și criticați, am fost și suspicionați, cum spuneam mai devreme. Dar trebuie să mai recunoaștem un lucru, că indiferent în trecutul cărui om am săpa, vom găsi lucruri pe care să îi le reproșăm. Important este cum omul respectiv s-a raportat la greșelile trecutului pentru a deveni un om mai bun. Cum s-a raportat la aceste greșeli să devină util societății, să se pună în slujba ei și nu s-a lăsat pradă răului. Pentru că până la urmă omul bun este omul care a avut ocazia să fie rău și n-a fost. Ăla este omul cu adevărat bun. Au fost oameni care au refuzat să vină la premianți, să fie premiați? Da. O singură persoană am avut. Din ce motiv? Mi-a spus că nu este pregătit. Nu știu, este vorba de... Dar nu cred că are importanță numele. Cert este că nu a fost un refuz categoric. A mai fost refuz, de exemplu, călugărul franciscan Boite Ciobo. A durat foarte mult până am reușit să-l aducem, să vină, nu pentru că nu dorea, ci pentru că programul lui este atât de aglomerat, încât foarte greu a găsit breșa în care să fie prezent alături de noi. Dar se întâmplă un fenomen, pentru că de fiecare dată premiantul trăiește așa o metamorfoză, și asta o spunea un alt prieten de-al nostru, Lucian Câmpean. Premiantul, când este invitat, privește cu ciudățenie, cu mirare evenimentul, se apropie iscoditor de ora 11, când începe practic fiecare ediție. Descoperă cu surprindere că este lumea s-a adunat numai pentru el acolo și sfârșește copleșit de emoții, aflând că el este important pentru oameni, că el este important pentru cei care au venit acolo, dar și pentru cei care n-au reușit din vari motive să ajungă. Reacția cui din cele 56 de ediții, 56 de premianți, reacția cui te-a impresionat cel mai mult? Sau poate sunt mai mulți care te-au impresionat? M-a impresionat majoritatea premianților cu modul în care au reacționat. Dar nu pot să uit, de exemplu, lacrimile prietenul meu Cătălin Tibori. Bine, el a fost și surprins de premiere la gala anuală care a avut loc aici la teatru. Și aici fac o paranteză, vreau să mulțumesc Teatrului de Artă din Deva pentru găzduirea acestui eveniment. Nu pot să uit lacrimile doctorului Popițiu,
Nu pot să uit lacrimile pompierului Pălimariu, cel care a salvat tânăra de 18 ani din râul Strei. Se afla în timpul liber acolo și intervenția lui prompt a făcut ca inima în pieptul fetei să bată în continuare. L-a întrebat, mi se pare că pe Zoard, ce fac oamenii acolo, ce semnează? Și a zis, pentru tine. Și instantaneu o lacrimă i s-a scurs pe obraz. Fiecare ediție și fiecare premiant aduce un plus de emoție în sufletele celor care vin sâmbătă de sâmbătă în Piața Victoriei din Deva. Emoțiile pe care le trăiesc sunt multiple, plecând de la surpriza. Vine sau nu vine premiantul, poate se întâmplă ceva. Vin sau nu vin oameni în piață. Plouă sau nu plouă, pentru că această campanie este gândită să se desfășoare în spațiu public, astfel încât și trecătorii, cei care nu știu despre modul cum se desfășoară, să se oprească, să privească și să se alăture celor care mulțumesc în momentul respectiv unui om valoros. Trăim emoții multiple. Așteptare, uimire, speranță, pentru ca în final să nutrim o mulțumire sufletească foarte mare. Cum a evoluat în timp, de la prima ediție și până acum? Cum vezi lucrurile? Păi, la început am fost 10 amețiți, care ne-am întâlnit cu Alexandra Flavia Marcu, pe care am premiat-o din simplu motiv că exact atunci așa s-au aliniat toate astrele. Lansa o carte la 16 ani în condițiile în care foarte mulți dau uitării limba română, un copil care a plecat într-o încercare temerară de a cuceri cei mai înalți vulcani ai lumii cu tricolorul românesc la piept, un ambasador al României, al Devei, al județului Hunedoara, împărtășea cu noi înscris experiențele pe care le-a trăit. Sigur, am profitat și n-am făcut un secret din lucrul ăsta și am spus tuturor premienților cu o oareșcare notorietate, dar rămită celor care au notorietate mai mare, le-am recunoscut faptul că notorietatea lor dorim să o transferăm și asupra acestei campanii, rugându-i ca în momentul în care vor descoperi că această campanie abdică de la principiile declarate, să se delimiteze public de premiul pe care l-au primit, de campania pe care noi o desfășurăm aici. Așa s-a făcut că am intercalat printre oamenii mai puțin cunoscuți și oameni cu notorietate, pentru a aduce în atenția publicului campania premianții fără premii. Apoi am asistat la o creștere naturală, la o creștere firească, treptată, a numărului celor prezenți în piață. A fost o creștere naturală și datorită relatării presei despre acest eveniment. O presă care s-a transformat imediat într-un partener al unui proiect, cum spuneam mai devreme, sănătos, firesc. Te întrebasem anterior și povesteam despre faptul că a ajuns prin toate colțurile țării renumele campaniei. Au fost unii care au vrut să facă și la ei acasă, în alte județe, să-ți preia ideea și... Da. Mi-aduc aminte că o colegă de printr-o prefectură din altă parte mi-a spus, zice, vreau să facem și noi aici, în județul nostru, să-l punem pe prefect, să mai dea și el cât un premiu, să aibă activitate. Și am spus că nu cred că vom avansa cu discuțiile, pentru că această campanie nu are nicio legătură cu locul meu de muncă. Asta o spun de fiecare dată și am spus-o toate întâlnirile publice. Ai, nu, diploma nu o dă Dan Tertei, Zoar Bucăniciu, Lucian Câmpean, Marius Dragomir sau vreo asociație, nu. Pe ea scrie foarte simplu, românii vă prețuiesc, așa ne adresăm premiantului. Iar autentificarea diplomei se face prin semnăturile oamenilor așternute în semn de recunoaștere publică față de omul respectiv. A mai existat o altă propunere dintr-un alt județ
o doamnă care dorea, zice, dom'le, doresc, zice, da, aș face așa, lunar, trimestrial, că se demonetizează. Nu are cum să se demonetizeze întâlnirea săptămânală cu un alt om. Pentru că nu l-aduci pe același. Aduci o altă poveste, aduci un alt reper, te adresezi unui alt segment de public. Și am spus, nu cred că... Este ca și când ați venit să-mi spuneți vreau să-ți cresc copilul, dar e cam urât. Trebuie să fac o operație estetică. Nu poți să duci campania asta dacă nu crezi în ea. Nu e om care să vină sâmbăta la întâlnirea cu premianții și să plece acasă cu sufletul gol. Și cu ce rămâi după o ediție a campaniei? După fiecare bucurie, sâmbătă? Cu foarte multă bucurie. Lumea pleacă de acolo zâmbind. Și este extrem de mare lucru să-i vezi zâmbind, să-i vezi emoționați, să vezi oameni poate obișnuiți cu scena, oameni obișnuiți cu mulțimea, care sunt emoționați în postura de premiant. Sunt persoane, premianți, care te-au impresionat mai mult decât alții? Asta e o întrebare extrem de dificilă, pentru că fiecare premiant până la urmă este unic. Fiecare are o poveste, fiecare are o valoare, fiecare are niște realizări în spate. Aș păcătui să vin și să spun acel om este mai valoros decât celălalt, m-a impresionat mai tare. Practic, de la fiecare am avut de învățat, de la pe fiecare a trebuit să-l luăm ca atare, fiecare este unic în felul său. Ce înseamnă pentru tine campania asta? În câteva cuvinte. Cred că o regăsire, o revalidare a mea ca ființă, ca individ. Probabil că am niște frustrări în adâncul sufletului meu și încerc să-mi dovedesc mie că pot să fiu util oamenilor. Poate că e un mod de viață. Am vrut să văd dacă oamenii iubesc frumosul și putem să ne manifestăm. Da, oamenii iubesc foarte mult frumosul. N-avem curaj. Ne este frică să fim fericiți. Pentru că ne vor sări ceilalți în cap. Spunea la un moment dat Preda, zice, dom'le, oamenii te iartă dacă faci crime, dar nu te iartă dacă ești fericit. Iată că asistăm la mimarea unei nefericiri generale. Eu așa o simt. Oamenii se tem să arate că sunt bucuroși, pentru că trăim într-o societate în care s-a construit foarte multă minciună, corupție. Trăim într-o societate în care morala a cam fost uitată. Și dacă vreți, premianții fără premii încearcă poate lucru cel mai important pentru societatea noastră. Renunțarea la cleptocrație și revenirea la meritocrație. Haideți să promovăm oamenii pe baza meritelor sociale, profesionale și morale și să renunțăm la promovarea oamenilor doar pe baza rezultatelor obținute în cadrul hoției, minciunii și manipulării. Ei bine, astfel de oameni locuiesc în județul Hunedoara. Oameni obișnuiți care prețuiesc valoarea, oameni valoroși care sunt prețuiți și astfel de lucruri minunate, ca și premianții fără premii, se întâmplă exclusiv în Hunedoara.